Salutare guys și bine v-am regăsit la un nou vlog super blan alături de iubita mea frumoasă. Vreau să vă mulțumim foarte mult pentru tot suportul pe care Vrem să vă mulțumim din suflet pentru tot suportul frumos pe care ne-l oferiți. Vrem să vă spunem că vă iubim foarte vlog, mult. la fiecare piesă, Deci sunteți geniali. Lăsați un like chiar acum la acest vlog, pentru că o să fie un vlog extrem de special, după cum ați văzut și din titlu. Așa că în continuare o să las pe iubita mea să facă prezentările. În acest vlog o să vă prezentăm studioul nostru, pentru că ne-am creat un studio împreună, un studio în care să compunem, să creăm multă muzică, să facem vloguri, să facă baby live-urile, să facem sală. Stai, că asta e studioul, ai dat deja. Da, e o cameră foarte mare, e o cameră uriașă. Mai exact 75 de metri pătrați, adică destul de mare. E camera noastră de muncă și de relaxare în același timp. Avem studio în partea asta, în partea cealaltă avem sala, avem în centru și un birou unde să învățăm noi pentru bac și așa mai departe. Avem și birou de lucru și birou de vlogăreală, de editare, de muzică, de toate. Suntem foarte fericiți că în sfârșit putem să vă prezentăm bârlogul nostru. Bârlogul nostru, e foarte bun asta. Suntem entuziasmați, așa de entuziasmați încât nici nu am avut răbdare să terminăm tot, să punem totul la punct, că tot ne doream să facem un vlog, să vă arătăm tot ce am pus noi în camera asta. Muncim de foarte mult timp la el, am tot căutat să comandăm birouri, să ne luăm de toate. Fix azi o să pună baby alături de Nicu, care e spatele camerei, o să punem Zice ceva ca să nu zică oamenii că mințim că nu... Așa, da, o să punem nanolifurile. Ei doi singuri o să le pună. Eu o să-i filmez. Partea asta de vlog și de muzică e plină de LED-uri. De LED-uri RGB, inclusiv calculatorul. Am schimbat, o să vă fac o prezentare și a calculatorului. Adică o să vedeți tot în vlogulețul ăsta. Și nu e complet gata, de asta am și zis să facem vlogul ăsta, ca să fiți alături de noi când încă îl construim așa. Pentru că aici e toată munca noastră și sufletește și muncă fizică, pentru că a durat ceva. Gândiți-vă că tot ce o să vă arătăm noi aici este construit de la zero și pus la punct de la zero. O să vă arătăm totul pus în detaliu și unde vrem să mai facem o adăugare, gen că urmează să punem ceva acolo, o să vă spunem. Și vrem să le mulțumim super mult părinților mei, pentru că ne-au ajutat foarte mult cu absolut tot ce o să vedeți aici. Au fost trup și suflet alături de noi. Mai ales la munca fizică, deci vreau să vă arăt cum arată biroul meu. E genial. Deci facem vlogul ăsta ca să vedeți și voi cum încă se lucrează la studio. Sala este gata și partea de învățat, biroul unde o să învățăm pentru bac și ulterior cred că o să fie un birou în care în timp ce tu compui muzică eu o să fac versuri. Probabil, da. Iar în partea de studio mai e mult de lucru. De instalat boxele, pentru că ne-am luat și boxe noi pentru studio și toate. Spuse și boxele și bureți și dar vreau să fiți alături de noi și o să vedeți toate astea. Dați-ne un follow pe Instagram să vedeți fiecare modificare pe care o să o aducem bârlogului nostru picant. Îți place cum sună? Oricum o să mai facem un vlog pentru a vă face prezentările, pentru a vă obișnui cu bârlogul picant și să vă arătăm o parte din munca pe care o să o facem astăzi, pentru că astăzi montăm nanolifurile astea super frumoase care sunt pătrate. Și ulterior o să revenim cu un vlog unde o să fie totul gata, final. Am găsit și forma pe care vrem să facem pe peretele ăsta pe care o să vi-l arăt imediat, așa că avem multă treabă azi pe lângă prezentare, așa că hai să montăm nanolifurile, hai să facem prezentările și să dăm drumul la treabă. Nu uitați să rupeți butonașul de like înainte de a începe acest clip. Câte like-uri crezi că va strânge acest clip, iubirea mea? Nu știu, hai că data trecută tu ai spus corect. Hai să fie așa, cu susținere, să ne încurajați și să avem un succes în tot ceea ce creăm în bârlogul ăsta. Hai cu 30.000. 30.000 de like-uri? Da. Ba da, că știu că avem cea mai frumoasă comunitate și ei ne susțin. Ba da, eu cred. Hai să apăsăm acolo pe butonașul de like și să ne arătați susținerea voastră pentru tot ceea ce am creat noi aici și ce urmează să creăm, pentru că sunt surprize pentru voi. Deci, hai să dăm drumul la treabă. Intrăm în programul pentru un anunț super mega special. Boosteroid vine cu cele mai frumoase și cele mai șmechere surprize. Pentru cei ce nu știu ce este Boosteroid, Boosteroid este cea mai nouă și revoluționară platformă în materie de gaming. Chiar dacă nu ai un calculator de gaming performant, poți juca cele mai noi jocuri apărute la cele mai înalte standarde online.
offline, nu mai trebuie să descarci nimic, totul este acum integrat în browserul tău. După cum vă spuneam, Boosteroid vine cu cele mai fresh surprize, așa că cea mai importantă este că puteți câștiga 7,49 euro pe fiecare înregistrare pe linkul vostru. E o formă foarte tare de afiliat prin care puteți face foarte ușor bani, așa că intrați pe linkul din descriere, urmați toți pașii, faceți-vă un cont super tare pe Boosteroid și până data viitoare, urmăriți clipul. Haideți cu mine în bârlogul picanților nebunii. Da, vreau să vă spunem că pe lângă faptul că nu am terminat burlogul de construit și nu am terminat să punem toate modificările pe care le-am pus noi în cap, norocul stă de partea noastră. Azi de dimineață când m-am trezit nu mai aveam internet, așa că banda LED, nanolifurile, inclusiv și scaunul și absolut tot nu mai pot fi controlate de mânuțele mele, pentru că acesta funcționează prin Wi-Fi. Inclusiv vlogul ăsta o să trebuiască să-l încarc prin date mobile și o să dureze mult. Da, așa că lăsați și voi un like pentru eforturile noastre pe care le depunem. Adică, ca să înțelegeți, banda asta se transformă în toate culorile pe care le vrem noi și e foarte mișto, doar că acum a rămas pe albastru, pentru că eu de obicei când editez, când fac chestii, vreau să fie pe lumina asta, că îmi place mie foarte mult. Îți place ție. Hai, nu te mai ascunde că e culoarea noastră preferată. Haideți cu mine să vă arăt tot. Aici este zona de tras voci. Ăsta este microfonul nostru. Am pus aici o chestie din asta cea frumoasă. Aici, yo. Ia. Arde, e fierbinte între noi, arde. Mișcă-te pe piesa asta ca pe măcar. Vreau să observați orice detaliu pe care l-am gândit, adică asta este micul nostru palmier. Fiecare plântuță. Aici este banda LED, inclusiv pereții ăștia, nu știu dacă vedeți, peretele este făcut dintr-o vopsea decorativă, dar deci nu este un lavabil, dar este o vopsea decorativă foarte frumoasă, iar banda asta LED e, mai ales cu becul stins, e bombă rău de tot. Și avem oricum multe de făcut, adică lumina asta galbenă pe care voi o vedeți o să fie o lumină albă. Da. Spoturile astea care scot o lumină galbenă acum vor fi desfăcute, vor fi schimbate becurile cu o lumină albă rece. Mici detalii pe care noi le vedem. Da. Am cea mai bună veste pentru voi și cea mai bună parte din toată această cameră este setup-ul meu de gaming studio, muzică, toate astea. Boom! Care acum e un picuț. Baza asta trebuia să stea aici, dar ce mă întreb? Arată foarte mișto totul, inclusiv tastatura. Inclusiv mouse-ul, uitați-vă și voi la mouse-ul ăsta, bombă. Și calculatorul. Și calculatorul, totul arată extraordinar de blană. Inclusiv covoarele, noi le-am ales tot. Covorul, tot, absolut totul. Acolo e organ unde o să ne compunem noi, iar boxele nu sunt instalate. Vor fi date, cred că, la un giveaway, că mie nu mai trebuie să o să punem alte boxe aici. Deci cam acesta este studioul, setup-ul, biroul unde edităm vlogurile, unde o să creăm multă muzică, fiecare plantă, vreau să vedeți că fiecare plântuță am ales-o noi, la fiecare chestie ne-am gândit. Și acolo este Baby, care are o super veste pentru voi. Guys, vreau să vă anunț că pe data de 6 martie, da, ați auzit bine, începem în forță maximă rău de tot cu cele mai nebune, cele mai cateringe și cele mai trăsnet live-uri de pe tot YouTube-ul, cu multă diversificare, jocuri, horror, nebuni, multă muzică și multe alte surprize, așa că nu trebuie să ratați 6 martie premiera live-urilor picante! Vreau să le mulțumesc foarte mult celor de la Shop for PC, prietenii mei super tari, care mi-au dăruit aceste periferice super tari. Sunt niște oameni extraordinari și au foarte multe periferice. Sunt un aș la tot ce înseamnă periferice, gaming, tot. Inclusiv această carcasă super șmecheră cu tot de aici este dăruită de ei, de băieții de la Shop for PC și vreau să le mulțumesc foarte mult, sunt minunați. Dacă vreți și voi să vă comandați ceva de la ei, intrați pe linkul din descriere, shop4pc.ro. Noi vi recomandăm, sunt foarte mișto. Și nu am cum să uit nici pe prietenii mei de la LED Concept, care au avut de-a face cu tot ce înseamnă LED în această cameră, inclusiv această bandă super tare de 10 metri. Mai avem încă una de 10 metri pe care urmează să o montăm pe alt perete pe care o să vi-l arătăm imediat. Și nanolifurile pe care abia aici să le montez. O să dea o nuanță extrem de frumoasă camerei. Vreau să le mulțumesc și dacă vreți și voi să mă montați o bandă LED, pentru că înfrumusețează extrem de mult camera, intrați la ei, au niște prețuri
extrem de bune și arată foarte, foarte bine. Deci, după cum v-am spus, acolo este studioul unde vom începe live-urile de pe 6 martie, unde se editează vlogurile și unde o să începem să facem cea mai blană și forță muzică. Acest este locul de relaxare. O să trebuia să schimbăm masa asta, dar canapea asta este extraordinară, merge un somn pe ea. Extrem de confortabilă. Da, am dormit aici, direct așa e. Aici sunt nanoliturile pe care urmează să le instalăm acolo. La LED Concept. Iar aici este biroul iubitei. Bine, momentan este biroul nostru de învățat, biroul care ne va ajuta pe noi să luăm 10 în bac. Aici învățăm, aici sunt facem caiete, toate nebuniile aici. Tot aici am vrut frumos. Da, am vrut să am multe floricele, toate nebuniile și... Ursulețul de la Andra și de la Cătălin Măruța. Da, l-am pus aici. Iar aici o altă plantă. Planta, sala de sport. Yes! Eu mi-antrenez aceste bețe să Și eu alerg pe bandă. Să fie niște bețe adevărate. Aici facem săligă frumos, venim aici, tragem un scrie la sport. E pus la masă. Bine, tragem noi la parte sau trag aparatele, dar noi dăm mă ridic direct pe ăsta. Frumos, aici este banda noastră de alergat. Mă rog, și nu sunt toate, avem și saltele și Da, gantere și și toate gantele, cele nu pe sunt care toate trebuie să le bune. punem. O să le punem acolo, o să ne Este creăm o chestie în care să Mingiuța le aia roșie punem. pe care o vedeți acum este verde, este mingiuța noastră foarte frumoasă care reprospătează aerul și face să fie mult mai frumos. Iar acolo Aici o este altă plantă. aici o altă plantă. Eu sunt nebunită cu plantele, am vrut ca studioul și toată camera asta să arate foarte fresh, să puteți ne să-i dea spuneți- inspirație. Da, puteți să-i spuneți studio sau grădina botanică, adică oricum când Da, am nu-i venit de la nicio magazin problemă. ieșeau frunzele pe geamurile de la mașină, adică era nebunie. Da, când le-am cumpărat nu mai aveam loc în mașină. Aici o să fie un televizor, da, aici și până aici. Uriaș o să aici fie. montat ceva frumos, aici un PlayStation, pum, punem frumos două permise din alea pe care să stai să te joci, oamenii lucrează acolo, iubita lucrează Și aici. pe peretele ăsta vă spuneam noi că vrem să mai adăugăm Da, aici o să o mai bandă fie LED. o bandă LED, care să fie tot la fel, cum e și aia, pam, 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 Gen pam, pam, aia de acolo. Bună, Nicu! Nicu care ne ține lumina. Adică vedeți și voi, arată super mișto cu bandă LED. Da, da. Și o să se vadă foarte tare și pe peretele ăsta. Iar pentru băieți, vreau să vă arăt ceva. Iar pentru... Ai grijă! Iar pentru băieți vreau să vă arăt un lucru super, super tare la care am muncit foarte mult eu și tatăl iubitei. Avem aici aceste găurele care sunt foarte ascunse, prin care am tras toate cablurile, toate căblăraiele. Pentru că erau foarte multe. Da. Și din câte vedeți, omul când vine și intră în studio nu vede absolut nimic. Adică, bine mă, că mai sunt acolo 2-3 cabluri Pe care oricum o să le ascundem o și să pe le alea. ascundem și pe alea. Doar că acum n-ai în lucru, cum v-am spus, dar am vrut să Dacă vedeți, veniți cu mine, să fiți alături de Așa. noi în timp ce creăm. Exact, și dacă veniți cu mine și vă uitați în birou, o să puteți să vedeți jungla noastră de cabluri, ăla e tot cable management-ul, deci nu se Deci vede vedeți, nimic. vă arătăm până și cablurile, așa că apăsați pe butonul ăla de like să strângem 30.000 de like-uri, like pentru cabluri, să moară Jackson. Haideți să nu mai mergem cu vorba, să ne apucăm de nanolifuri, să vedem cum va arăta peretele nostru super, super frumos. Și să nu uitați să ne urmăriți pe story ca să vedeți ce s-a mai întâmplat cu studiu. Băieții montează aici, încearcă să-și dea seama, Așa se rupă mai ușor, da? încearcă fiecare să-și dea seama cum... Papuce mici cu Marce. Asta papucii cu mătela lui Nicu. De fapt, stai, tot aici, e ok. Da, voiam să vă zic că nu o să putem încă să schimbăm culorile pentru că nu merge internetul de ieri. Trebuie să vină oamenii de la internet să-l repare, că nu putem fără, nebunim. Ce mi se pare foarte mișto e că aceste nanolifuri se activează tactil, adică, de exemplu, pe tot peretele, toată forma pe care noi ne-am ales-o, modelul, dacă dăm așa cu mâna, ele se activează tactil, se activează prin muzică, iar noi când o să compunem, o să facem multă muzică, o să fie foarte mișto pentru noi. O să fie foarte mișto, abia aștept. Îmi pare rău că nu o să puteți să vedeți acum cum schimbăm culorile, pentru că ele funcționează prin wireless. Nu avem wireless acum. Mâine o să se repare toată treaba asta. Gata, ăsta este semnul pe care l-am ales noi. Mie îmi place foarte mult cum arată. A durat ceva până să le mutăm de pe spate pe față. Fix așa o să fie pus pe acel perete. Îmi place, nu știu, mi se pare foarte powerful semnul ăsta. Plus că sunt inimioarele astea drăguțe aici. Ia zi, baby. Îmi place foarte, foarte mult și sunt Hai. curios cum arată dacă îl cuplăm acum. Hai. Ia asta e să sting lumina. Gata.
Doamne, cât de mișto arată! Mamă, cât le ia fiecare. Și aia, priviți aici o chestie. Ia, vreau și eu, ia. Este încercăm al meu. Stai. Ia uite, pac. Doamne, cât de mișto e. Ia, Hai și să pe punem muzică, pe- și pe muzică. Ia. Ce tare! Iubita, ai onoarea de a pune primul nanolin. Așa? Da. Hai băieți, e bine? Da, e foarte bine. Pune iubirea mea, plasează-l. Arată forță. Hai să dăm cu continuarea. Ia zi, Hănuțule, sla, ce frumosule. Mă, frumosule, cum stai tu acolo? Măi, mândru, tată. sufletel. Căscăt. Sunteți gata să vedeți? Mamă mia, cât de bine arată. Doamne, mi se pare că semnul ăsta e o combinație între semnul dintre Wonder Woman și Batman, ceva pe acolo. Nu, eu spun cu ce seamănă semnul ăsta. Acest semn seamănă cu semnul lui Vivi și Antonin Pican. Guys, cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să rupeți butonul și de like. Până data viitoare, noi v-am pupat tare și ne vedem Tare! data viitoare.